stăpânesc scena atât de bine cum ar trebui, dar parcă nu vorbesc ce trebuie cu oamenii, dar de ce am spus aia, de ce am făcut aia alte. Și cumva a venit toată presiunea asta și un soi de închidere. Are o voce absolut superbă, dar îmi povestea de cum a renunțat ea la un moment dat să mai urce efectiv pe scenă pentru că nu putea să facă față emoțiilor. Dacă ți s-a dat focul care te cheamă într-o anumită direcție, n-ai cum să nu reușești. Eu o să reușesc. Bună, dragilor! Astăzi ne reauzim și revedem la un nou vlog în care mă gândeam să discutăm puțin despre presiune. Presiunea celor din jur, presiunea pe care o punem noi pe noi și nu numai în domeniul acesta al artelor, cred că în general noi tindem să punem presiune pe noi, uneori chiar mai mult decât este cazul. Adică poate avem presiunea timpului pentru un proiect, spre exemplu, dar noi tindem să amplificăm cu și mai multă presiune pe noi și mai multă presiune pe noi. Am vorbit în vlogurile trecute despre primele mele concursuri, primele mele apariții pe scenă, cum plângeam, cum mă luptam cu emoțiile. Un lucru din nou foarte important, țin minte că vorbeam cu o profesoară de muzică de la mine de la liceu și ea are o voce absolut superbă, dar îmi povestea de cum a renunțat ea la un moment dat să mai urce efectiv pe scenă pentru că nu putea să facă față emoțiilor. E o voce extraordinară, dar a rămas pe zona asta de predat pentru că nu putea să facă față emoțiilor pe scenă. Și este un lucru adevărat. E un mare proces să ajungi cumva, mă rog, depinde de persoană, dar este un proces să cumva să nu mai ai niciun stres, să poți să vorbești liber, să fii liber pe scenă. Și am trecut și eu prin acest proces, după cum vă spuneam, pentru că prima oară plângeam și nu voiam să mai urc pe scenă, dar apoi mi-am dat seama că îmi place foarte mult, dar trebuie să fac ceva. Și mă rog, după aia a venit actoria în viața mea și m-am mai deschis. De asta recomand și mă bucur foarte mult că s-a luat acea inițiativă de a se introduce teatrul în școli, pentru că, lăsând la o parte, nu trebuie neapărat să faci meseria asta, dar cursul de genul ăsta de dezvoltare personală prin teatru, ce am făcut și eu înainte să fac teatru la un nivel mai mare și să-mi doresc o carieră în zona asta, te ajută foarte mult să te cunoști, să-ți înțelegi emoțiile, să înțelegi prin ce treci, prin etape, de la copilărie la adolescență și așa mai departe. La presiuni, că am deschis o paranteză mai mare puțin, după ce am început eu să, deja cumva să merg pe drumul ăsta, adică gata, mergeam la foarte multe concursuri, începusem și cu actorie, mergeam și la evenimente cu corul, adică știam deja direcția în care vreau să mă duc, nu mai eram chiar atât de timorată, de speriată. Evident că au început să apară presiunile, în mare parte puse de mine, pe mine, nu neapărat de părinți sau de profesori, pentru că părinții mei chiar nu au fost. Ei m-au susținut în tot ce am vrut eu să fac și nu mi-au zis niciodată ce vrei să te faci artist, nu, du-te și pe medicină, nu, m-au susținut și au zis dacă, ok, dacă tu asta vrei să faci, până la urmă e viața ta, tu trebuie să fii fericită și împăcată cu ceea ce faci, nu să te duci la muncă, da, super, mă duc și azi la muncă. Trebuie să faci ceva care să te reprezinte și să simți că e pentru tine. Și atunci a fost super ok pe partea asta, dar eu sunt o fire perfecționistă. Și atunci au început presiunile. Mamă, eu nu sun cum ar trebui să sun. Deși trebuia să fiu conștientă de fiecare etapă prin care treceam. Odată că am început de mică și una e când ești mic, alta e când ești cântăreț deja la o anumită vârstă, normal, altfel îți sună vocea, altfel ai învățat să cânti la o anumită vârstă decât atunci când ai 10 ani, dar, hei, puneam presiune pe mine. Nu sun cum ar trebui să sun, dar parcă nu stăpânesc scena atât de bine cum ar trebui, dar parcă nu vorbesc ce trebuie cu oamenii, dar de ce am spus aia, de ce am făcut aia alte. Și cumva a venit toată presiunea asta și un soi de închidere pe care eu le proiectam asupra mea, pur și simplu. Și ajunsesem să fiu ușor rigidă, poate mult prea atentă la tehnică decât la sentimentul pe care trebuie să-l transmit oamenilor, pentru că, da, ok, cântatul, și în actorie, de fapt, este tehnică, adică, na, să știu cum abordez nota asta care e mai înaltă, cum abordez pe asta de jos, cum fac trecerile între registre și așa mai departe. Da, este tehnică, să nu uit să fiu pe note, adică, clar, nu se poate să nu fiu pe note.
Deci este foarte multă tehnică, dar pe lângă asta să nu uităm ce înseamnă muzica, ce înseamnă actoria, cum acum am vorbit doar de tehnica din muzică, dar și în actorie sunt niște lucruri. Până la urmă, care este scopul final? Să ajungi la oameni, să le transmiți, nu știu, mesajul pe care îl are piesa pe care o cânti. Adică ai scris o piesă, clar când scrii propria muzică, n-are cum să nu fie un sâmbure de adevăr acolo, pentru că altfel nu se naște piesa aia. Și atunci tu trebuie să transmiți ce ai vrut să spui oamenilor, decât să fie totul tehnic și perfect tehnic. Și foarte mult timp și încă acum mai am luptele astea, fiind perfecționistă și fiind o persoană organizată și super calculată și structurată, am chestia asta uneori de mamă, dar nu-mi place că am abordat nota aia, nota aia să e perfectă, când de fapt e perfect tot ce se întâmplă pentru că a fost emoția aia, chiar dacă nota aia a fost un pic poate altfel abordată decât aș fi vrut să o abordez și să fie perfect. Da, cred că înțelegeți ce vreau să spun. Și bineînțeles că pe parcursul evoluției și acestor presiuni și acestor suișuri și coborâșuri, pentru că, ok, la un dat am senzația că mă plafonez, că, ok, concursuri, dar eu vreau de fapt să ajung pe scenele mari ale lumii, să fiu cântăreață mare, cum e Andra, cum e Irina Rimes, cum e Mira. Ce fac? Nu o să ajung niciodată acolo. Ba da, o să ajungi, ba nu, nu o să ajung niciodată acolo. Și era, și încă mai este, dar am început să o mai domolesc, o luptă din asta continuă de cred în visul ăsta sau e prea mare. Până când am venit eu singură cu o afirmație și am zis niciun vis nu e prea mare atât timp cât ți s-a dat. Adică dacă ți s-a dat focul ăsta pentru ceva, pentru mine a fost pentru muzică și actorie, dar pentru cineva poate să fie, nu știu, pentru a crea jocuri video sau pentru, I don't know, psihologie, pentru medicină, pentru ce o fi, dacă ți s-a dat focul care te cheamă într-o anumită direcție, n-ai cum să nu reușești. Eu asta cred și cel puțin asta pe mine m-a motivat foarte mult să nu mai pic, pentru că erau foarte multe momente când aveam senzația că mă plafonez, că nu se mai întâmplă nimic, că nu ajung la oameni, că nu reușesc să prind o conexiune, că nu reușesc să ajung acolo unde vreau eu. Și atunci ce-am renunț? Nu pot să renunț pentru că nu mă văd făcând altceva și atunci ce fac? Și era o luptă continuă de renunț, nu renunț. Și atunci mi-am dat seama că și dacă aveam momente în care, ok, poate n-am mai cântat și poate am luat pauză de la actorie și am zis că eu nu mai fac gata, mi-am dat seama că suntem acasă și nu făceam nimic și mă plictiseam și nu îmi găseam un alt scop, adică nu mă înțelegeți că stăteam degeaba sau așa. Ok, mergeam la școală, făceam alte lucruri, dar după nu mai era nicio bucurie atât de mare, să zic, în ce încercam altceva să fac extra. Și atunci mi-am dat seama că nu, asta trebuie să fac. Și indiferent cum o să fac, eu o să reușesc. Și așa, evident, și crescând și mai târziu, mă rog, ducându-mă mult și pe zona asta de psihologie, cumva, manifestare, cum funcționează mintea, ce ne atrage, ce nu ne atrage, o gândire pozitivă, o gândire negativă și așa mai departe, mi-am dat seama că eu trebuie să mă mențin pe drumul pe care mi-am ales, să am focusul acolo și să am încredere în mine și în puterea mea, dar real să am încredere în mine. Și viața e făcută, cât de pompos și de, zici că am mai mulți ani decât am de fapt. Viața e făcută și din bune, și din rele, și din provocări, și din eșecuri, și din toate. Și dacă înțelegi că totul e făcut pentru tine ca să crești și să evoluezi, nu o să mai renunți atât de ușor. Evident, nu înțelegeam asta poate acum 5 ani, 4 ani, sau când am început eu să fac lucrurile astea. Dar acum am început să le înțeleg și mă bucur sincer că înțeleg niște lucruri, pentru că mulți spun la o vârstă fragedă. Și așa e, și mă bucur că le înțeleg. Și da, sunt provocări. Sunt provocări să fii artist independent, sunt provocări să ai 18 ani și să fii atât de hotărât pe ceva ce vrei să faci. Surprinzător, dar așa este. Există bullying,
există prieteni și colegi care nu vor să te vadă reușind. Și atunci e foarte greu, mai ales în perioada asta a adolescenței, când toți suntem haosați, să spunem așa, dar să spun haosați, haosați, în sensul că, na, sunt hormonii care se schimbă, tu te schimbi, tu nu mai înțelegi ce cu tine. Și totuși, nu că eu vreau să fac chestia asta și apoi vine un coleg, o prietenă foarte bună care, nu, dar tu nu ești suficient de bun, de ce vrei să faci chestia asta? Și atunci încrederea ta, uite, așa începe să facă. Și a făcut puterea cumva și cred că și mentalitatea cumva, pentru că eu tot timpul mă consider așa un suflet mai matur, mai bătrân, care n-a aparținut acestei generații pasionată de arhitectură veche și de perioadele vechi ale lumii. Am avut puterea să înțeleg lucrurile astea și să capăt încrederea respectivă în mine. De menționat, nu spun că sunt perfectă și că am ajuns la un nivel de relaxare perfectă și de aliniere cu mintea mea perfectă și că nu mai este niciun gând negativ și că sunt numai pozitivă și exclus. Evident că se întâmplă ceva, plângem, poate mi-aș fi dorit să, nu știu, să scriu o piesă altfel și nu mi-a plăcut și mă supăr și mă afectează. Sau, nu știu, am avut o întâlnire care n-a ieșit așa cum îmi doream să iasă. Normal, sunt momente, nu se exclude nimic, adică nu, gata, eu sunt perfectă, am o minte perfectă, am o viață doar roz și nu, exclus. Dar, important este cum privești experiențele astea negative, ce putere le dai. Din ce perspectivă alegi să le privești? Alegi să le privești ca, ok, băi, asta a fost o lecție, ce am de învățat din ea, ce s-a întâmplat poate bun din chestia asta, pentru că în orice lucru rău poate să existe un lucru bun. Și sunt convinsă că poate să existe un lucru bun. Adică poate dintr-un anumit motiv trebuia să se întâmple chestia aia ca tu să culegi informația asta din chestia aia. Atunci nu o să mai iei lucrurile chiar atât de tragic, o să spun, cum poate aveam tendința să le iau acum câțiva ani. Dacă nu te plăcea băiatul ăla, era tragedia tragediilor, știi? Dar, păi, poate băiatul ăla nu era bun pentru tine și mai bine că nu te-a plăcut și te-a scutit de o suferință mai mare, de o relație îndelungată, poate foarte toxică sau, știți? Cumva la asta încerc să mă uit, ok, ce pot să iau bun din ce a fost rău? Ok, plâng, s-a întâmplat situația aia, mă descarc, sunt total de acord, eu sunt o persoană care plânge foarte mult, din vari motive. Pentru că asta e o formă de-a mea de a mă descărca și a exprima ce simt. Și atunci, da, ok, plâng, s-a întâmplat lucrul ăsta, după care zic, ok, hai să analizăm obiectiv situația și să, poate nu e atât de rău pe cât pare, nu? Și în final chiar îți dai seama că nu e atât de rău pe cât face mintea ta să crezi că este. Sau overthinking-ul. Mai știm când ne gândim cu toții, mamă, dar de ce n-am spus ce trebuia să spun? Trebuia să spun chestia asta, era mai bine să spun chestia asta. De ce n-am spus chestia asta? Ai spus ce ai simțit. Nu trebuie să existe un overthinking în chestia asta. Da, sunt de acord. Ne gândim, ne analizăm, încercăm să devenim o versiune mai bună a noastră. E ok să-ți dorești să duci lucrurile într-un sens bun, dar acum nu trebuie să te bați tu pe tine și să fii mult prea dur cu tine și să intri într-o zonă din asta de overthinking și de frică constantă că ce o să spun nu o să fie bine și ne întoarcem din nou la încredere. Ai încredere în ceea ce vrei să spui și în gândirea pe care o ai. Și în momentul în care ești, că sunt convinsă că lucrurile pe care le spun acum, pe la 25 de ani o să le văd și mai clar și o să vin și cu alte perspective. Privește și din punctul în care te afli acum. Că eu acum, la 18 ani, evident că n-am cum să am gândirea pe care o voi avea probabil la 30 de ani. Dar cu siguranță înțelegând lucrurile astea și având o altfel de perspectivă, pot să înțeleg lucrurile și mai bine. Cumva cam asta. Și cred că soluția cea mai mare pe care poți să o ai e să fii atent la tine, în sensul în care
dai seama un pic, mai, dar cum am reacționat în situația asta? Oare de ce am reacționat așa? Ce mă face să reacționez chiar atât de puternic? De fapt, ce e în spatele întâmplării care mă face să reacționez atât de puternic? Poate e o dorință doar de a fi ascultat, de a fi auzit, de a fi văzut. Ce e cu mine? Ce se întâmplă cu mine? Și mai ales în perioada asta adolescenței, pentru că știu că e greu, e haotic totul, nu mai înțelegi ce cu tine, ce cu cei din jur, ce cu părinții, toată lumea te enervează, de fapt nu te enervează, dar de fapt vrei să fii luat în seamă, că hei, am și eu părerile mele, vreau și eu să fiu băgat în seamă și nimeni nu mă bagă în seamă. E ok, înțeleg. Dar o să fii băgat în seamă. Ai încredere în tine și o să fii băgat în seamă. Și ideile tale contează. Știu, poate să fie persoane care să spună că nu contează, dar tu ai încredere în tine, contează. Contează pentru tine. Și o să găsești oamenii potriviți cărora să le pese și lor de chestiile pe care te interesează pe tine. Da, cam asta. E un vlog așa mai filozofico-fantastic. Mai profund așa, dar îmi place să privesc lumea așa într-un mod mai profund. Și o să intrăm puțin în detalii pe zona asta, pentru că acum mi-am dat seama într-un vlog viitor pe care o să vi-l pregătesc. Așa că stați aproape, că o să vă spun acolo ceva. Și ne auzim în fiecare miercuri de la ora 18 cu câte un nou vlog. Și dacă v-a plăcut ce v-am povestit și sunteți în aceeași viziune cu mine, un subscribe, un like, un comentariu, un share m-ar ajuta foarte mult. Vă pup și ne vedem miercurea viitoare!